Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Ei bine, în acest episod ne vom juca un nou joc, Among Us. Nu știu, e un joc nou și nu știu ce trebuie să fac în el. Și nu știu, voi juca pur și simplu. Bine. Ce trebuie să fac în acest joc, Among Us? Cred că trebuie să mă ascund, nu? Trebuie să mă ascund? Ce trebuie să fac? Player. Ok, am revenit. Pentru mine a durat câteva ore. Pentru voi foarte puține. Nu. Habar am ce trebuie să fac în jocul ăsta. Deci, bine, îmi place culoarea mea, că sunt roșu. Bine, cred că trebuie să caut, nu știu. Admin? Ce e admin? Hello admin. Use. Aha. Habar n-am ce fac aici. Așa, bun. Bine, așa. Continuăm să ne plimbăm. Deci, spuneți-mi în episodul următor ce trebuie să fac în acest joc. Pentru că habar n-am eu. Habar nu am ce trebuie să fac în acest joc. Hello! What are you doing? Aici? Oh. Ciudat. Bine. Hello, Dami 5. Ce faci? Cred că trebuie să fug de el, nu știu. Weapons. Nu știu. Ei, așa. Ce e asta? Cafenea, my tablet. Cafeteria? Nu știu ce scrie aici. Nu știu în ce limbă spune. Stai. Electric. Uploadat? Nu știu, habar n-am. Aici e energy. Cred că aici e adminul ăla. Hello. Ciudat. Bine, și acum cred că gata, atât. Hello, 2001. Ok. Bine. Upper engine. Hello. Bine, 2006. 2006. Bine, voi mergi de aici. Ce e asta? Hello. Oh, hello din nou. Nu, asta e lower engine. Ce aici? Electrical. Electrical. Ceva? Nu. Bine, ce trebuie să fac aici, pe mapa asta? Pentru că eu habar nu am. De ce plutește? Nu știu. Hello. Hello, ce asta? Ciudat. Bine, spuneți-mi dacă să mai fac episoade de Fortnite, habar n-am. Așa. Ciudat, încă o dată. Ia ăsta. Nu știu. Bine. Continuăm să ne plimbăm pe aici. Și nu știu ce să fac. Supra Energy.
Nu știu dacă am făcut ceva bine. Trebuia să-i găsesc pe toți? Domnul 4. 2004. Nu. 2010. 10. Ok. Gata. Gata. Perfect. Keep vote. Bine. Și acum ce trebuie să fac? Proced. Ciudat. Bine. Bine. Pe aici parcă erau... da, Dumi. Hello. Așa. Hello. Ok. Să căutăm celălalt card. Nu cred că e pe aici, dar totuși căutăm. Știu că parcă era pe aici, pe undeva. Nu aici. Nici pe aici. Nici la Loren Engine. 2003, ce faci? Hello, 2003. Trebuie pe aici. Hello. Reactor. Ok. Hello, 2006. Și aici e 2001, da. Așa. Nu știu ce am făcut, dar na. Hello, 2001. Aici sunt niște paturi drăguțe. Ca și omulețul meu când fuge. Cafeteria. Electrica. Nu știu ce. Mi-a crescut. Văd. Admin. Bine. Ce e asta? Aici 02. Aici e 2005. Ceva, nu. Da. Cam atunci cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și ne revedem data viitoare. Pa, pa!